Bună ziua, frumoși mei săgetători! Bine, ne revedem, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre de toate, așa cum v-am spus în ultima etalare pentru luna iunie. Bani, sănătate, iubire în același video. Vom începe cu iubirea, bineînțeles, ca de obicei. Pentru cei care aveți deja o relație, în descriere vă las minutul exact pentru fiecare dintre voi. Așadar, Soare, Luna, Ascendent sau Venus în semnul Săgetătorului. Dacă ai o relație, această etalare este pentru tine. Etalarea va fi valabilă pentru sfârșitul lunii iunie și jumătatea sau ultima jumătate a lunii iunie și prima jumătate a lunii iulie. Da? Hai să vedem. Săgetătorii mei frumoși. Care sunt energiile din punct de vedere emoțional pentru voi, cei care aveți o relație? Patru de cupe. 6 de spade, interesant. Pași de bâte. Mulți dintre săgetători nu o să mai simt satisfăcuți în relația în care sunt și e ca și cum așa sunt pe picior de plecare. Sau, cel puțin, aici putem să vedem dacă nu ești hotărât să faci un pas înspre a pune distanță între tine și partenerul de viață. Putem să vorbim de faptul că îți poți căuta liniștea în altă parte. Atenție, aici avem conotația aventurierului și e posibil ca unii dintre voi să fiți, să spunem așa, tentați să călcați strâmb în această perioadă, cel puțin. Acum nu vreau să vă bag mortul în casă, dar în principiu cam asta aș putea să spun, pentru că cumva tu nu te simți iubit sau nu te mai simți băgat în seamă de partenerul de viață. Poate exista pentru unii dintre voi în ultima perioadă a fost una foarte turbulentă, agitată, complicată și aici ca și cum aș spune că e ca și cum simți nevoia să dai bir cu fugiții cumva. Că e vorba că ai chef să te duci să te descarci în altă parte, poate fi pentru unii dintre voi, n-are cum să fie pentru toată lumea, dar totul vine, tot acest impuls de a te duce să-ți faci de cap are legătură cu ce se întâmplă în relația ta. Ceva nu e ok acolo și nu e de acum, de azi, de ieri, e de ceva vreme și parcă nu se potolesc lucrurile, nu se potolesc energiile. E un bagaj deranjant, îmi vine să spun, și o insatisfacție constantă pentru unii dintre voi. Wow! Roata norocului, 6 de bâte și 7 de cupe. Mie vine să spun că tu o ții cumva pe-a ta, ca și cum tu poți să schimbi lucrurile fără a-l implica pe celălalt. Tu îți faci așa niște filme în cap, niște iluzii aici, cum că tu ești puternic, tu poți să treci și peste asta, tu poți să, nu știu ce filme în cap îți faci, dar tu ești foarte încrezător. Tu crezi că poți să schimbi lumea, poți să schimbi circumstanțele din viața ta, tu crezi că poți să schimbi, nu știu, atitudinea, dar aici sunt niște iluzii pe care tu ți le faci în legătură cu relația ta. Acum, pentru unii dintre voi, dacă sunteți tentați aici să călcați strâmb sau, nu știu, ceva de genul, nu aș spune că este, nu aș spune că e ceva 100%, că ai face-o 100%. Nu, este ca și cum încerci să-ți imaginezi, băi, și oare cum o fi dacă fac și eu, nu știu, ce a făcut celălalt sau nu știu, ceva de genul ar putea să fie pentru unii dintre voi, da? E ca și cum aici ești mândru, ai și tu un orgoliu normal și ca și cum poți, da, eu mă tot chinui așa să schimb lucrurile între noi, mă tot lupt, aici e multă luptă cu 6 de bâte, e un câștigător, un victorios, da, să zicem așa, o persoană care are foarte multă încredere că poate să schimbe lucrurile, dar bineînțeles atât de multă insatisfacție, atât de mult bagaj urât în ultima perioadă, te face să cazi în cealaltă latură în care să te întrebi și tu, bă, și oare eu de ce nu aș putea să fac? Acum, în cazul în care s-au întâmplat
între unii dintre voi și partenerul de viață, dacă au avut loc, nu știu, dezamăgiri de-astea sau, mă rog, triunghiuri amoroase și chestii de genul ăsta, da? Acum, pentru alții dintre voi, faptul că nu vă simțiți satisfăcuți, poate că unii dintre voi aveți impulsul să plecați. Nu doar să intrați nu să intrați într-o aventură, ci să puneți o distanță între voi și partenerul de viață. Pentru că e ca și cum aici, mândria ta îți spune să nu mai stai acolo unde te simți confuz, să nu mai stai să-ți faci niciun fel de speranță și iluzie, da? Să spargi bula de săpun în care ai trăit în ultima perioadă. Și prezența acestor două cărți și împreună cu Pajul de Bâte, care ne poate vorbi și el despre călătorii, pentru că vorbim despre o persoană aventuroasă, curajoasă, putem să vorbim despre faptul că unii dintre voi probabil vă gândiți să schimbați cumva atitudinea, să vă puneți piciorul în prag și să refuzați să mai faceți ce ați făcut până acum și să puneți o distanță. Ca să puteți să analizați foarte bine să ajungeți cumva la o concluzie, vine să spun, pentru că vezi tu, eu simt aici 4 să ecupe cu 6 de spade lângă el, dezamăgirea este foarte mare, insatisfacția pe care o ai de mult timp în relația asta este foarte mare. Și e ceva ce tu nu poți să depășești aici, cu roata norocului, e ceva care te învârți într-o roată de hamster de mult timp. Are legătură, învârteala asta are legătură cu faptul că de mult nu te mai simți iubit, de mult nu te mai simți satisfăcut în relația asta. 8 de bâte, As de bâte, 3 de monede. 10 de monede la capătul cărților. 10 de monede ne spune ca energie că familia este importantă. Sau familia este cea care te ține în continuare în relația asta chiar dacă tu nu ești satisfăcut. Sau faptul că ai o casă, masă, copii și așa mai departe. Da? E sunt acele lucruri care ne țin într-o relație, tot ce am construit, pentru că 10 de monede este o carte de construcție, construcția unei familii, a unei case, da? Tot ce am construit ne ține aici chiar dacă nu suntem satisfăcuți. Și ce vedem este că probabil se vor deschide niște discuții, ar trebui să fie niște discuții clarificatoare între voi. Pentru că să vorbim doar pentru a vorbi așa, cai vers pe pereți și a nu se ajunge la o colaborare, nu știu ce sens are atât vorbit. Pentru că aici intenția sau cel puțin obiectivul ar trebui să fie, dacă tot vorbim să clarificăm, să vedem ce Dumnezeu ne lipsește, ce Dumnezeu se întâmplă, de ce nu mai putem să mai fim, de ce nu mai putem să colaborăm. Vorbiți despre tot ce nu vă satisface, dragii mei, pentru că aici ar putea să fie pentru unii dintre voi vorba despre s-a stins flacăra dintre voi, ceva, nu știu. Între toată lumea se stinge flacăra la un moment dat, pentru că problemele sau, mă rog, viața de zi cu zi, viața de familie, rutina, copii, în fiecare zi, da, rutina asta te omoară, în fiecare zi trebuie să faci același lucru. Dacă au mai existat și dezamăgiri din punct de vedere emoțional, insatisfacții de-astea sau, mă rog, triunghiuri amoroase și altele, nu-i normal să se stingă focul, adică despre ce vorbim, trebuie să fim coerenți mental, să ne dăm seama, băi, ok, eu analizez și văd ce trăiesc, da? Analizez, nu stau așa nici să dau bir cu fugiții, pentru că nu mai pot, eu vreau să mă eliberez aici, vreau să mă descarc, da? Cum am zis la început, dar nici să stai constant în aceeași bulă de săpun în care te păcălești așa singur că tu ești important în relația ta. Deci aici este vorba de a conștientiza anumite lucruri și cumva a căuta
discuții clarificatoare despre tot ce nu mai aveți în relație. Pentru că asul de bâte vine cu un nou început. Asul de bâte poate reprezenta o împăcare, dar nu se poate împăca sau nu se poate ajunge la un capăt. De exemplu, să deschidem un nou capitol în povestea asta până când nu discutăm deschis cu adevărat și profund cu adevărat. Pentru că aici toate problemele pe care le aveți, de la care a început aici apatia asta, de la care a început aici și 6 de spade cu atât de mult bagaj traumatic și așa, trebuiesc neapărat scoase la suprafață. Și intenția sau direcția, singura intenție pe care trebuie să o aveți este să vă reconectați într-un fel sau altul și să vedeți care e contribuția fiecăruia dintre voi la a reînvia relația, pentru că aici nu e vorba despre a ne despărți sau a da bir cu fugiție și nici de asta în relație, doar pentru că ai o casă, copii și așa mai departe. Deci aici e vorba despre conștientizare. Lucrurile nu mai pot fi făcute la fel. Atenție cu ego-ul pentru unii dintre voi, dacă sunteți atât de, cum spun, încăpățânați, îmi vine să spun, nu știu, pentru că 6 de bâte în centrul etalării mi arată faptul că nu ești ok, dar încăpățânarea te poate face capricios, te poate face apatic și tu ești într-o energie de aia care n-ai chef să bagi pe celălalt în seamă și tu ești într-o energie din aia, pentru că aici e ca și cum, de-aia vorbesc despre ego. Dacă tu nu faci, eu de ce să fac, da? Deci aici cam despre asta vrea să ne spună combinația asta. Din mândrie și uite așa de-al dracu, nici eu nu fac, da? Cam asta e. Așa pe românește. Dragii mei, atenție, analiză mare e o perioadă de analiză. Pentru că dacă mai vrei să rămâi în relația asta sau dacă, bineînțeles aici vedem că este importantă relația pentru tine, dar dacă tot vrei faceți ceva, n-ai cum nici să dai bir cu fugiții, nici să mai stai în roata asta de hamster, nici să-ți mai faci iluzii deșarte. Nu. Aici analizez, schimb placa la cum m-am comportat până acum, da? Și vorbesc. Da, vorbesc într-un mod clarificator, nu vorbesc. Aici e vorba și de o mână de fier. Doamne, e un fel de, hai să zicem așa, ultimatum. Dacă nu avem amândoi aceeași direcție și dacă nu avem amândoi aceeași intenție, pentru ce Dumnezeu să mai stăm aici în relația asta, da? Despre asta e vorba. Nu pot să zic altceva. Da? Buf, aveți treabă în această perioadă, dragii mei. Hai să vedem ce-i singuri. Săgetătorii singuri, burlaci sau separați, iunie-iulie 2024. Cinci de cupe. Pași de spade, as de bâte. Îmi vine să zic, nu căuta să te împaci cu cineva din trecutul tău doar pentru că ești tu pliof acum, că ești tu trist și plângi după nu știu cine. Aici e vorba despre a te trezi cumva, mie vine să zic, cu pajul ăsta de spade aduce mesaje, cineva îți tot spune, băi, nu te mai gândi mă la persoana aia, băi, nu mai plânge mă după... Nu, de ce vrei să te împaci mereu? Nu știu. De ce ai gândul să te împaci cu persoana asta care te-a părăsit aici, care te-a, oricum, 5 de cupe, te-a lăsat praf, da? Și tu tot stai așa și singurul gând pe care l-ai este să te împaci cu persoana asta. Acum, n-are cum să fie pentru toată lumea. Pentru alții dintre noi ar putea să fie o stare emoțională foarte decăzută, ești foarte trist, ești foarte... nu știu, și pajul de spade și asul de bâte vine și ne spune caută-ți de lucru altceva, da? Ieși din peștera asta de a te uita doar în trecut și a plânge
cu jale aici. Cinciul de cupe e o carte a plângerii de milă. Îmi plâng de milă atât de tare că sunt singur pe lume, vai de mama mea. Și aici e vorba despre pune mâna și ocupă-ți mintea cu altceva. Lasă tristețea aia, lasă plânsul și pune mâna și revitalizează-te. Aici caută modalitatea de a, nu știu, pune mâna și citești o carte. Aici avem, uite, ăsta are o carte în mână. Sau pune mâna și fă, nu știu, fă ceva constructiv. Aici e destructiv și aici ți spune să faci ceva constructiv pentru tine, pentru a-ți recupera energia, pentru că aici n-ai energie. Da, e foarte clar ce vor să ne spună aceste cărți. 5 de bâte, se dă în tine o luptă mamă-mamă, lumea și justiția. Trăiești în mari contradicții tu. Mie vine să spun că dacă aici vorbim despre persoanele care vor să se împace cu cineva care oricum le-a făcut foarte mult rău sau cel puțin ați fost foarte dezamăgiți de persoana respectivă, sau pur și simplu sunteți în această energie de vai cu tine, pardon, fără tine nu pot să trăiesc și aș face orice pentru tine. Cam asta e atmosfera cinciului de cupe. În același timp în tine se dă o mare contradicție. Ca și cum, băi, da, de ce? Câteodată ești lucid, da? Deci câteodată ești foarte lucid. Și spui, bă, dar de ce plâng eu după omul ăsta? Sau, mă rog, femeia asta. De ce plâng după omul ăsta? Pentru că aici vorbim despre atât de mare dezamăgirea încât pajul de spade zice învață odată lecția asta. Învață lecția odată ca să ieși din buclă. Închide capitolul ăsta, da? Justiția e acceptare. Acceptare că ceva s-a terminat. Nu mai sta tu aici să cauți, să-l spionezi pe ălalt. Unii dintre voi poate îl spionați. Stați tot cu ochii pe telefon să vedeți toate, bine, pe rețelele sociale mă refer, să vedeți toate mișcările persoanei ăleia. Pentru că voi singurul lucru pe care îl vreți este să se împace cu voi sau voi să vă împăcați cu, mă rog, cam asta e ideea, da? Și aici ca și cum, băi, închide o dată capitolul ăla. Pune-mi așa, acceptă, nu mai sta cu ochii pe rețele sociale, vezi de viața ta. Cam asta ne spune combinația asta. Împărăteasa, judecata și luna. Pajul de monede la capătul cărților. Aș spune că în primul și în primul rând tu trebuie să te eliberezi de frici. Deci tu ai aici niște frici în tine, ca și cum tu nu o să mai fii în viața ta fericit dacă nu ești cu persoana asta. Da. Și împărăteasa ne spune contrariul acestei povești. Împărăteasa vine și spune, tu nu ai nevoie de nimeni să te facă fericit, tu ești deja. Învață să fii fericit cu tine. Învață să te iubești, învață să te hrănești într-un mod corect. Hrănire emoțională mă refer, pentru că aici nu ai hrană emoțională, ai doliu emoțional, da? Învață să te hrănești din punct de vedere emoțional. Nu te mai pune în contră, pentru că aici tu te poți apăra foarte mult. Dacă cineva îți zice, băi, cât mai stai în starea asta, tu poate sări de fund în sus, da? Și zici, dar ce te bași tu, nu știu. Poate zici chestii de genul ăsta. Pune mâna și ridică-te, pune mâna și vezi de treaba ta și fă o muncă cu tine în care să reușești să te vezi pe tine că ești suficient, nu ai nevoie de cineva care să-ți zică că ești frumos, că ești deștept și că, nu știu, că te iubește. Iubește-te tu întâi, ne zice împărăteasa. Eliberează-te de toate fricile astea pe care ți le-ai făcut și s-au implantat în subconștientul tău. Unii dintre voi sunteți aici, dragii mei, sub o presiune foarte mare din cauza faptului că v-ați pierdut cumva în această tristețe, v-ați pierdut foarte tare și aici ca și cum eliberează-te odată de toate poveștile alea, povești negre îmi vine în minte cu luna. Tu ești sufocat aici, trăiești sufocat, trăiești, poate tot timpul plângi. Ești de acolo, îți zice.
Re, renunță la a mai continua să te simți cumva terminat fără persoana aia, pentru că insist să spun că unii dintre voi ce vă doriți asta, să vă împăcați cu acel cineva. Justiția vine și spune să fii corect cu tine. Tu crezi că e... Întreabă-te. Pentru că dacă tu trăiești într-un mod așa foarte sufocat și urât în ultima perioadă, tu crezi că e corect față de tine să mai dai o șansă relației cu persoana asta? Poate persoana asta a și intrat în altă relație sau poate te-a lăsat pentru altcineva. Fiecare cu povestea lui. De ce mai insiști? Fii corect față de tine în primul rând. Da? Pașul de monede ne arată primii pași pe care trebuie să-i faci înspre tine. Primii pași pe care trebuie să-i faci să termini o dată pentru totdeauna capitolul ăsta. Deci 5 de cupe, lumea și luna lumea ne spune gata, gata, ajunge. Tu ești, uite, tu ești suficient pentru tine, n-ai nevoie de celălalt. Tu ești suficient. Până nu te faci bine și ca să te faci bine, să te vindești de celălalt, după care tot plângi atâta, aici e vorba despre a începe să faci primii pași. Concreți, a practica, practică, încheierea pentru totdeauna a acestei situații. Fiind corect față de tine, pentru că tu știi că nu-ți face bine, pentru că tu ai contradicții. Cam asta e povestea. Și voi aveți multă treabă, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. Trecem la bănuți și sănătate, să vedem pentru această perioadă ce vor cărțile să ne arate pentru voi, dragii mei. Iunie-iulie, Săgetător, a sărit 10 de bâte, multă muncă. Ok, hai să vedem. Agitație pe aici, pe parte financiară ar putea să fie. 2 de cupe, un contract, o colaborare. 9 de monede, care îți aduce independență financiară. Și luna. Deocamdată nu știi, încă nu e vizibil. E pe vine să zic. Da, unii dintre voi, dragii mei, în această perioadă, între jumătatea lui iunie și jumătatea lui iulie, vedem o ofertă de colaborare care vine de la cineva care vă apreciază. Aici, cu 9 de monede, da? Hai să vedem mai departe. Rege de monede, 5 de monede și la voi extreme aici. Și steaua, tu nu mai crezi în nimic. Aici e ca și cum ori treci în momentul de față printr-o perioadă cu lipsuri financiare, ori ai foarte mare frică că tu nu o să mai ajungi să ai un job. Da? Frica e mare. Dar a apărut steaua între aceste două cărți, care, dacă ție ți este frică, pentru că ambele cărți, și luna și 5 de monede, ne vorbește despre frici, conștiente și inconștiente. Ești foarte apăsat de frici în interiorul tău, în legătură cu oi mai avea vreodată stabilitate financiară, oi mai avea vreodată un job undeva, nu știu, așa cum îmi place mie, cum vreau eu, da? Deci despre asta e vorba aici. Și fiind frica atât de mare, ți-ai pierdut toată speranța că o să se îndrepte lucrurile. Steaua vine și spune, nu-ți pierde nicio speranță. Lasă, Doamne, iartă-mă, fricile alea și pune mâna și încearcă să fii cât de optimist poți. Nu te lăsa dus într-un mod inconștient, condus într-un mod inconștient de mintea ta, pentru că mintea noastră ne controlează foarte mult, dragii mei. Gândurile noastre, avem cel puțin 25.000 de gânduri repetitive în fiecare zi, da? Și în momentul în care stăm într-o energie
de frică constantă, frica de sărăcie, frica de n-am cu ce să-mi plătesc facturile, frica că nu o să mai găsesc niciodată un job așa cum vreau eu, orice tip de frici în legătură cu banii nu are importanță, acele gânduri negative se implantează, să zicem așa, în subconștientul nostru și mintea începe să controleze ce tip de gânduri îți dă. Și tu o să rămâi în cercul ăsta în continuare. Cum vedem că ți-ai pierdut speranța, aici steaua vine și spune nu-ți pierde speranța niciodată. Tu ești o persoană, hai să zicem așa, cu stea în frunte, îmi vine să spun. Săgetătorii, în general, sunt persoane foarte norocoase din punct de vedere financiar și nu neapărat pentru că sunt guvernați de Jupiter, care este planeta, hai să zicem așa, binefăcătoare din punct de vedere financiar, dar ei ca persoane, în general, sunt foarte atrag o bunăstare întotdeauna în viața lor. Poate fi din cauza lui Jupiter, dar nu pentru că ești, știu și eu, atragi banii fără să faci nimic. Nu, pentru că ai avut grijă să crești, ai făcut facultate, nu știu, ai studii. Deci aici nu vorbim despre săgetători care n-au făcut nimic în viața lor și au stat așa și vor să le cadă mărul un Newton din copac să îi îmbogățească. Nu, vorbim de persoane care au băgat bani în ei aici, vedem investiții, da? Deci, ideea este că tu ești o persoană cu foarte multe resurse, poate ai foarte multe studii, poate ai foarte multe, cum am zis, da? Cursuri, facultăți, habar n-am. Nu-ți pierde speranța că nu o să mai găsești ceva sau că o să fii sărac și vai de mama ta pentru că aici ai avut, aici vedem o persoană înstărită. Deci tu ai constant, îmi vine să spun, unii dintre voi atenție pentru că ar putea să fie o problemă pe care voi trebuie să o vedeți. Aici vorbim despre sinceritate. În Cartea Stelei este unul dintre mesajele cu care vine steaua. De ce spun sinceritate? Pentru că avem o persoană dezbrăcată. În momentul în care vedem o persoană dezbrăcată este așa cum a lăsat-o Dumnezeu. Dacă tu ești sincer cu tine. Pentru că știi că poate atunci când ești pe val și ai bani mulți, nu te uiți și arunci cu banii pe fereastră. Este una dintre hai să zicem, unul dintre defectele săgetătorului, da? Și treci prin perioade constante. Acum am, acum n-am. Acum am mult, acum n-am deloc. Deci aici vorba despre asta. Fii sincer cu tine. Dar nu începe să-ți plângi de milă și să trăiești în frică că tu nu o să mai ai niciodată. Punem mâna și bagă-ți mințile în cap aici cu steaua. Cam asta e. Da, așa pe românește, dragii mei, că mie așa îmi place să vorbesc. Hai să vedem mai departe. 8 de spade. 10 de monede. Foarte relevant la voi și 10 de spade. 7 de cope la capătul cărților. În ce buclă ai intrat? În ce buclă ai intrat? Pentru că aici este visez cu ochii deschiși și aici e telenovela. Eu n-am să mă opresc din a spune telenovelă. Ce iluzie ai tu pe plan financiar? Cum vrei tu să fie lucrurile? Pentru că te păcălești singur aici. Scoate capul din nori, pune picioarele pe pământ pentru că tu ai tot potențialul să fii cu picioarele pe pământ, ești înzestrat cu multe lucruri, fii realist, pentru că aici nu avem realism, aici avem cap în nori. Da? Ieși din bulă. Faptul că tu trăiești într-o buclă de, poate tu ce visezi aici, este, nu știu, vreau un job sau vreau, nu știu, să fac bani, vreau să fac bani mulți, da? Că e job, că e proiect, nu contează. Și mă alimentez, că e buclă, da? Mă alimentez că vreau să fac banii ăștia, adică mie să nu-mi dea cineva mai puțin că eu nu mă bag în afacere.
Ieși din buclă. Pentru că poate aici e vorba despre eu nu mă duc pe bani puțini. Dacă ți se oferă contracte în care poate nu-ți convine prețul sau, mă rog, salariul, aici te văd ca și cum nici nu am de gând să ies din casă. Da? Cam asta e atitudinea. Așadar, dacă tu în momentul de față nu o duci bine din punct de vedere financiar, 10 de spade e ca și cum îți spune termină cu prostiile, pentru că e ca și cum n-ai nici ce să mănânci. Îmi pare rău să zic asta, dar cam asta este imaginea pe care mi-o lasă combinația asta. Ți se oferă ceva și tu spui că nu pentru că nu-ți dă ăștia, dragii mei, 10.000 de euro. Îți dă doar 5.000 de euro, nu-ți dă 10.000, da? Sau, mă rog, mă înțelegeți. Ok? Ăștia 10.000 de euro din bucla ta, iluzia asta despre care vorbeam. Povestea e despre asta. 10 de spade zice, uite-te că dacă refuzi contractul ăsta, o să ajungi să mori de foame, pentru că să cerșești aici. Atenție, avem cerșetori. O să ajungi să stai cu mâna întinsă la alții și o să primești ciuciu. 10 de spade e o trădare. Nu o să-ți dea. Acolo unde te duci să ceri, nu-ți va da, pentru că tu ai avut o ofertă și ai refuzat-o. Ok. Cu 8 de spade tu ai liberul arbitru să decizi când pui capăt acestei agonii, pentru că doar în mâinile tale stă. Dacă ești mândru, și eu te înțeleg că tu ești mândru pentru că ai cu ce, Doamne, să te mândrești, ai facultăți, ai cursuri, ai de toate, da? Te înțeleg. Dacă în situația e atât de nașpa încât tu poate mai ai 5 lei să iei mâine o pâine, exagerez, dar vreau să mă înțelegeți, da? Că în situația atât de nașpa, tu n-ai cum să mai fii mândru. Tu aici trebuie să, cum să zic, pentru că dacă ți se oferă, cum am zis, 5 lei și tu vrei 10 lei, o să pierzi și ea 10 lei, o să pierzi și ea 5 lei, o să pierzi tot. Și o să stai cu mâna întinsă și nu o să-ți dea nimeni. Cam despre asta e vorba. Îmi pare tare rău să văd acest aspect. Deci, atenție mare pentru că vine o ofertă către voi. Vine o ofertă către voi. Această ofertă poate fi rezolvarea problemelor tale financiare. Da? Se termină problemele financiare dacă accepti această ofertă. Nu face păniznaiu, îmi vine să zic. Nu pot să zic altceva. Îmi pare rău, dragii mei, sper că nu v-ați simțit jigniți, dar nu are, bineînțeles, cum să fie pentru toată lumea, cei care vă regăsiți cu adevărat în această problemă cu banii, da? Bun, din punct de vedere al sănătății, avem cărți de vindecare, avem cărți care ne arată că poate nu dai 2 bani pe alimentația sănătoasă, avem cărți care ne spun că probabil din cauza acestei... Da, de ce nu? Că în momentul în care trecem printr-o perioadă complicată, cum am văzut aici, chestia cu pentru unii dintre voi pe plan material nu sunteți ok, stresul e posibil să fie unul foarte mare și bineînțeles că ce facem? Într-un mod inconștient ne delăsăm, nu mai avem grijă de noi, nu mai, da, am intrat într-o buclă în care mâncăm numai prostii, nu știu, chipsuri, ouă prăjite în fiecare zi, nu știu, ceva de genul, da? În care, bineînțeles că ce face? Duce la un colaps anume. Aici avem carte de vindecare, dar vindecarea nu se produce până când noi nu conștientizăm. Da? Aici este nevoie ca din inconștient să aducem în conștient cât de mult rău ne facem singuri. Pentru că aici putem să vorbim despre probabil un colaps, nu știu, poate să fie, de ce nu, și anumite organe afectate. Pentru că aici avem această coloană vertebrală cumva, de la cap, da? Tensiune foarte mare. Spadele coboară pe toată coloana vertebrală a acestei persoane până unde? Până la
la mijloc aici, da? Unii dintre voi, dacă vorbim despre colapsarea organelor, pentru că aici când intră spada în coloana acestei persoane, poate afecta anumite organe. Da? Unii dintre voi poate aveți probleme cu, nu știu, ficatul mărit, alții cu plămânii dacă fumați în exces. Deci aici vorbim despre anumite lucruri pentru că te-ai delăsat, din cauza stresului în ultima perioadă, ai căzut în bucla de a nu mai avea grijă de corpul tău. Și aici putem să vorbim de faptul că ori tratamentul față de corpul tău a fost unul urât, că după mai zis, mănânci numai chipsuri și cartofi prăjiți sau ouă prăjite, și pentru alții dintre voi poate fi colapsul din punct de vedere al corpului, vorbind de cădere la pat pentru unii dintre voi. Cădere la pat pentru că aparatul locomotor nu se mai, într-un fel sau altul, rămâne nu neapărat paralizat, nu vorbim de paralizie, ci vorbim de faptul că nu mai are putere, picioarele nu mai au putere să te țină. E vorba de a face mișcare, e vorba de a fă ceva, ieși din casă, nu îți da voie să cazi în depresie din cauza părții financiare dacă are influență, ai grijă de sănătatea ta pentru că poate ajunge aici să existe un colaps pentru unii dintre voi. Da. Din nou vorbim despre vindecarea nu se produce decât în momentul în care suntem conștienți de ceea ce ne-am făcut singuri din punct de vedere al sănătății. Avem prezența corpului aici. Toată suita de monede ne vorbește despre corp și aici vedem că tu ai fost o persoană foarte sănătoasă, poate mâncai sănătos înainte, din cauza experiențelor ăstora neplăcute aici cu luna, ai căzut în cealaltă extremă în care să te alimentezi foarte prost și trebuie să conștientizezi acest aspect ca să poți să-l modifici, da? Tu te poți vindeca fără nicio problemă singur dacă îți schimbi alimentația. Nu pot să zic altceva, cam asta e povestea la voi. Da, ne oprim aici, dragii mei, vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!